Ceasul deșteptător a sunat la 4:30 dimineața, ca de obicei. Marta a deschis ochii încă grei și a privit tavanul pătat al camerei mici. Lângă ea, în patul îngust, Isabela dormea liniștită, cu părul castaniu împrăștiat pe perna uzată. Fetița avea doar 12 ani, dar purta deja în ochi acea maturitate precoce a cuiva care a învățat de vreme că viața nu este ușoară. Marta s-a ridicat cu grijă să nu-și trezească fiica și a mers desculță până la baia minusculă a apartamentului închiriat în cartierul Rahova, zona de est a Bucureștiului. În timp ce se pregătea, Marta și-a privit reflexia în oglinda crăpată. La 37 de ani, simțea că arăta mult mai în vârstă. Ridurile din jurul ochilor păreau să se fi adâncit în ultimele luni, iar firele albe nu mai puteau fi ascunse printre părul negru. Și-a prins părul într-un coc strâns, a îmbrăcat uniforma simplă de femeie de serviciu și a pregătit cafeaua slabă, care avea să-i fie singura hrană până la prânz. Înainte de a pleca, a sărutat-o pe frunte pe Isabela și a lăsat bilețelul obișnuit pe măsuță. "Ți-am pregătit gustarea, este în frigider, te iubesc, fiica mea, mă întorc diseară." Autobuzul. De la 5:15 era aglomerat ca de obicei. Marta s-a ținut strâns de bara de fier, în timp ce vehiculul zgâlțâia pe străzile încă întunecate ale orașului. 2 ore și jumătate de drum până în primăverii, unde se afla conacul. 2 ore și jumătate, gândindu-se la facturile restante, la școala Isabelei, la chiria care urma să expire la sfârșitul lunii. Cu 6 luni în urmă, când mica fabrică de textile unde lucra de 15 ani a închis porțile dintr-o dată, Marta și-a văzut lumea prăbușindu-se. Drepturile salariale nu i-au fost niciodată plătite și s-a trezit cu o fiică de crescut și fără niciun venit. Economiile au durat 3 săptămâni. A fost doamna Carmen, femeia care locuia în apartamentul de alături, cea care i-a povestit despre postul de femeie de serviciu la conacul unui om de afaceri important. Femeia care lucra acolo se mutase în Ardeal și renunțase la slujbă. Marta nici nu știa exact cine era șeful când a mers la interviu. Știa doar că avea nevoie de acea slujbă mai mult decât de aer pentru a respira. Își amintea prima dată când a trecut de poarta acelei proprietăți. Grădini enorme, fântâni de marmură, o casă cu 3 etaje care păreau un palat. Și își amintea și prima dată când l-a văzut pe Rodolf August Cavalcanti. El era în bibliotecă când doamna Stella, bucătăreasa care lucra în casă de mai bine de 20 de ani, a prezentat-o. Un bărbat înalt, cu umeri lați, păr cărunt pieptănat pe spate, costum impecabil chiar dacă era sâmbătă dimineață. Trebuia să aibă vreo 50 și ceva de ani, a calculat Marta. Rodolf abia a privit-o. A făcut un gest vag cu mâna, ca și cum ar fi alungat o muscă, și a spus doar: "Doamna Stella știe ce trebuie făcut, urmați instrucțiunile." Și a ieșit din cameră fără un salut, fără o strângere de mână, fără măcar să-i întrebe numele. În primele zile, Marta a crezut că acea răceală era doar felul de a fi al unui om bogat și ocupat. Doamna Stella i-a explicat rutinele casei. Cafeaua trebuia să fie gata la 7 fix, ziarul călcat și împăturit într-un mod specific, apartamentele domnului curățate înainte de 9, când cobora la biroul de la primul etaj. Mai erau și domnul Valdemar, șoferul pensionar al firmei lui Rodolf, care încă lucra part-time ducându-l pe șef la întâlniri importante, și domnul Ioan, grădinarul care îngrija straturile și tufele de trandafiri cu dedicarea cuiva care are grijă de copii. Curând, Marta a observat că era ceva diferit în tratamentul pe care îl primea. Rodolf o saluta pe doamna Stella în fiecare dimineață, o întreba despre sănătatea ei, lăuda gustul prânzului. Cu domnul Valdemar vorbea despre fotbal și politică, în timp ce își aranja cravata înainte de a pleca. Cu domnul Ioan se plimba prin grădină duminica, comentând despre flori și anotimpuri, dar cu ea, Marta, femeia de serviciu, era diferit. Cu ea, Rodolf Cavalcanti era gheață. Mai rău decât gheața, era dispreț cristalizat în formă umană. Prima dată când a strigat la ea a fost în a doua săptămână. Marta curăța camera principală când Rodolf a coborât scările ca un uragan. "Nu vezi mizeria asta aici?" a tunat el, arătând spre o pată de pe covorul persan care acoperea podeaua.
Marta a privit unde indica el și a văzut o pată gălbuie, evident veche, deja estompată de timp. A început să explice că pata era deja acolo când a ajuns ea, că probabil ar fi necesară o curățare profesională specializată, dar el nu a vrut să asculte. Te plătesc să cureți, nu să dai scuze, a tăiat el cu vocea rece ca o lamă. Ori rezolvi asta, ori îți cauți alt loc de muncă. Marta a petrecut toată după amiaza în genunchi pe acel covor, frecând pata cu toate produsele pe care le-a găsit, știind că era inutil, că acea urmă era impregnată în fibre de ani de zile. O dureau spatele, îi zvâgneau genunchii, mâinile îi se înroșiseră și se iritaseră de la chimicale. Când Rodolf a trecut prin cameră ore mai târziu și a văzut că pata era încă acolo, el doar a clătinat din cap cu un aer de superioritate și a murmurat ceva despre incompetență înainte de a-și continua drumul. În acea seară, Marta a ajuns acasă aproape la 11, atât de epuizată, încât abia a reușit să-și scoată pantofii. Isabela o aștepta trează, îngrijorată, și încălzise cina pe care o pregătise singură. Mamă, ești bine?" a întrebat fetița îmbrățișând-o. Marta a zâmbit și a mințit. Sunt bine, iubirea mea, doar o zi obositoare. Zilele s-au transformat în săptămâni, săptămânile în luni, iar tratamentul nu se îmbunătățea. Rodolf găsea defecte acolo unde nu existau. Se plângea că prosoapele nu erau împăturite corect, că podeaua verandei avea urme de pantofi, că pernele canapelei erau strâmbe. Uneori o chema doar pentru a-i arăta un detaliu insignifiant și a o mustra în fața celorlalți angajați, de parcă ar fi vrut să o umilească public. Doamna Stella și domnul Valdemar își fereau mereu privirea cu jenă în acele momente. Doar domnul Ioan, grădinarul bătrân și înțelept, a avut curajul să o tragă pe Marta deoparte într-o zi și să-i spună: "Nu o lua personal, fiică, el nu era așa înainte." "Înainte de ce, domnule Ioan?" a întrebat Marta, ștergându-și o lacrimă pe furiș. Grădinarul a oftat adânc și a privit tufele de trandafiri albi care înfloreau în colțul grădinii. Înainte ca doamna Elena să plece, a răspuns el încet: "Soția lui săraca. Face un pic mai mult de un an deja. Era o doamnă atât de bună, atât de blândă cu toată lumea. După ce ea a plecat, domnul Rodolf s-a schimbat complet. A devenit așa, amărât, aspru. Dar cu tine este mai rău, mult mai rău. Nu știu să explic de ce." Marta știa, sau cel puțin intuia. Ascultase conversații prin casă, fragmente care se uneau ca piesele unui puzzle dureros. Doamna Elena nu putea avea copii. Era visul ei, dar nu s-a realizat niciodată. Ea suferea în tăcere din cauza asta, după cum povestea doamna Stella în după amiezile, în care rămâneau singure în bucătărie. Și Marta o avea pe Isabela. Isabela, frumoasă, sănătoasă, inteligentă. De fiecare dată când Marta o menționa pe fiica ei, chiar și întreagăt, Rodolf devenea mai tensionat, mai crud. Ca și cum simpla existența acelui copil ar fi fost o afrontare personală a durerii sale. Într-o dimineață, Isabela s-a trezit cu febră. Marta i-a măsurat temperatura, 38,5. Fetița tușea și se plângea de dureri în corp, dar insista că era bine, că mama ei putea merge la muncă. Marta a lăsat medicamentul deoparte, a sunat-o pe doamna Carmen rugând-o să arunce o privire la Isabela pe parcursul zilei și a plecat la conac cu inima strânsă. Toată dimineața a curățat camerele de la etajul 2 gândindu-se la fiica ei, rugându-se în șoaptă să fie doar o răceală trecătoare. Când a coborât să ia prânzul în bucătărie cu doamna Stella, i-a sunat telefonul. Era doamna Carmen. Vocea vecinei era schimbată. Marta, Isabela are febră foarte mare, a trecut de 39 geme de durere. Cred că ar fi mai bine să o duci la medic. Inima Martei a început să bată puternic. Ea a închis telefonul și a mers direct să-l caute pe Rodolf, care era în birou revizuind documente. A bătut la ușă cu mâinile tremurânde. "Intră," a spus el fără să-și ridice ochii. "Domnule Rodolf, trebuie să vorbesc cu dumneavoastră," a început Marta cu vocea tremurândă. "Fiica mea este foarte bolnavă, cu febră mare. Trebuie să plec mai devreme astăzi ca să o duc la medic." "Vă rog." Rodolf a privit-o în cele din urmă. Privirea îi era de piatră. "Fiica ta este mereu bolnavă sau doar când nu vrei să muncești?" a întrebat el cu sarcasm.
Marta a simțit cum îi arde fața de indignare și disperare. Domnule, ea este într-adevăr bolnavă, nu am cerut niciodată să plec mai devreme. Vă rog, este doar astăzi. Rodolf a aruncat pixul pe masă cu putere. Uite, a spus el, ridicându-se și mergând spre ea, în seara asta am o cină importantă cu investitori. Această casă trebuie să fie impecabilă. Vei rămâne aici și îți vei face treaba. Dacă nu-ți convine, ușa este acolo. Marta a simțit cum îi ard lacrimile în ochi, dar nu le-a lăsat să cadă. A înghițit nodul din gât și a încuviințat. Da, domnule, a murmurat ea. A petrecut restul zilei în mod automat, curățând, organizând, pregătind casa pentru acea recepție importantă, în timp ce inima îi sângera gândindu-se la Isabela, care ardea de febră. A sunat-o pe doamna Carmen de mai multe ori, cerându-i să-i dea medicamente, să-i facă comprese, să nu o lase singură. Vecina, o doamnă bună, a promis că va rămâne cu fetița cât timp va fi nevoie. Când a reușit în sfârșit să iasă din conac, era aproape 10 seara. Marta a alergat la stația de autobuz, dar următorul avea să treacă abia peste o jumătate de oră. S-a așezat pe banca din stație cu capul între mâini, epuizată și distrusă. Cum ajunsese în acest punct? Cum se permisese să fie tratată în acest fel? Dar știa răspunsul. Isabela. Totul era pentru Isabela. Slujba plătea rezonabil de bine pentru standardele unei femei de serviciu și nu-și permitea luxul de a rămâne din nou șomeră. Nu după ce îndurase foamea, după ce o văzuse pe fiica ei cerând mâncare și nu avusese ce să-i ofere, după ce simțise acea disperare care roade sufletul. Când a ajuns acasă, Isabela dormea, fruntea încă fierbinte, dar febra puțin mai scăzută. Doamna Carmen i-a spus că îi dăduse medicamentele cum trebuie și că fetița reușise să mănânce puțină supă. Marta a mulțumit emoționată și s-a așezat pe marginea patului, privind-o pe fiica ei dormind. I-a mângâiat părul cu delicatețe și a șoptit. Scuză-mă, iubirea mea, scuză-mă că mama nu a fost aici când ai avut nevoie. Promit că voi găsi o modalitate de a ne îmbunătăți viața. Promit. Dar promisiunile erau ușor de făcut și greu de îndeplinit. În zilele următoare, Isabela s-a simțit mai bine, dar Marta simțea că ceva în interiorul ei se rupsese. Își continua munca cu perfecțiune, dar acum era o resemnare grea în fiecare mișcare. Era invizibilă în acea casă, cu excepția momentelor când Rodolf avea nevoie de o țintă pentru furia și frustrarea sa. Și Marta a acceptat totul în tăcere, pentru că nu avea de ales. Într-o după-amiază de duminică, Isabela a pus întrebarea care avea să schimbe totul. Marta avea liber în acea zi și era în bucătărie pregătind o porție simplă de paste pentru prânz. Fetița își făcea temele la măsuța din sufragerie, concentrată pe problemele de matematică. Când deodată a ridicat ochii și a spus, „Mamă, de ce nu încerci să fii drăguță cu șeful tău?” Marta a încetat să amestece sosul și a privit-o pe fiica ei confuză. „Cum adică, Isabela?” Fetița a mușcat vârful creionului, gânditoare. La școală, profesoara a spus că uneori oamenii sunt răi pentru că suferă pe dinăuntru. A spus că gesturile mici de bunătate pot schimba inima oamenilor. Ai încercat să faci ceva amabil pentru el? Marta a simțit o înțepătură în piept. Fiica ei de 12 ani avea mai multă înțelepciune decât mulți adulți. S-a apropiat de masă și s-a așezat lângă Isabela, dând la o parte o șuviță de păr de pe fața fetiței. „Încerc, fiica mea, jur că încerc.” Dar el nu face lucrurile mai ușoare. Isabela a luat mâna mamei și a strâns-o cu afecțiune. Atunci încearcă într-un mod diferit. De exemplu, află ce-i place și fă ceva special. Uneori, oamenii trebuie doar să-și amintească că încă există lucruri bune în lume. Acele cuvinte au răsunat în mintea Martei pe tot parcursul duminicii. Luni, când s-a întors la conac, l-a observat pe Rodolf cu alți ochi. A încercat să vadă dincolo de furie, dincolo de cruzime. Și ceea ce a văzut a fost un om complet pierdut. Se plimba prin casa enormă ca o fantomă, mereu cu acea expresie închisă, cu acei umeri încordați. Nu zâmbea niciodată, nu părea niciodată să se relaxeze. Era ca și cum ar fi purtat întreaga lume pe umeri și nu reușea să găsească un loc de odihnă. Marta a început să acorde atenție detaliilor.
A observat că Rodolf bea cafeaua exact la 7 dimineața, dar se enerva dacă era cu un minut mai fierbinte sau mai rece decât idealul. A remarcat că citea ziarul mereu în aceeași ordine: economie, politică, sport. A observat că duminica dimineața, când credea că nimeni nu-l vede, mergea în grădină și stătea nemișcat în fața tufelor de trandafiri albi minute în șir, cu o expresie de durere atât de profundă încât îi rupea inima. Într-o zi, doamna Stella i-a povestit toată istoria în timp ce curățau cartofi în bucătărie. Doamna Elena adora acei trandafiri, a spus bucătăreasa cu ochii înlăcrimați. Ea însăși i-a plantat, știi? Petrecea ore întregi îngrijindu-i. Spunea că erau cel mai frumos lucru din lume. Când ea s-a îmbolnăvit, domnul Rodolf a adus cei mai buni medici, a cheltuit averi pe tratamente, dar nu a ajutat. Boala a fost rapidă, a luat-o în 6 luni. El nici nu a avut timp să se pregătească. Și cel mai rău este că ea a vrut mereu să aibă copii. Au încercat totul, au făcut toate tratamentele posibile, dar nu a mers. Cred că aceasta este rana care nu se va vindeca niciodată la el. Marta a simțit ceva mișcându-se înăuntrul ei. Compasiune. Pentru prima dată, nu-l vedea pe Rodolf doar ca pe șeful crud, ci ca pe o ființă umană distrusă de pierdere. Și-a decis să încerce. Poate că Isabela avea dreptate. Poate că un gest de bunătate ar putea face diferența, chiar dacă mică. A început încet. A început să lase cafeaua la temperatura exactă, cronometrând minutele. Organiza ziarul deja în ordinea pe care o prefera el, pentru a nu fi nevoie să rearanjeze paginile. Și, într-un impuls de curaj, a început să îngrijească tufele de trandafiri albi. Domnul Ioan grădinarul a învățat-o elementele de bază: cum să taie fără să rănească, cum să ude exact cât trebuie, cum să fertilizeze pământul. Marta se trezea cu 15 minute mai devreme pentru a ajunge la conac înainte de ora stabilită și a dedica acele minute florilor. Făcea asta pe ascuns, înainte ca Rodolf să coboare, vrând ca el să creadă că trandafirii erau pur și simplu mai frumoși de la sine. Timp de 2 săptămâni planul părea să funcționeze. Tufele de trandafiri au înflorit și mai mult, bobocii albi se deschideau perfecți și parfumați. Marta îl vedea pe Rodolf observând florile cu o expresie mai puțin dură, aproape nostalgică. Dar apoi totul s-a prăbușit. Într-o dimineață de joi, Marta termina de udat trandafirii când a auzit pași în spatele ei. S-a întors și a dat nas în nas cu Rodolf, încă în halat, stând pe verandă cu o expresie pe care nu o mai văzuse niciodată. Nu, era furie. Era ceva mai rău, era durere amestecată cu furie. "Ce faci?" a întrebat el cu vocea joasă, periculoasă. Marta a mânghițit în sec. "Doar îngrijeam trandafirii, domnule. Aveau nevoie de apă și m-am gândit că..." "Te-ai gândit?" a întrerupt-o el, făcând pași lenți spre ea. "Te-ai gândit că ai putea pur și simplu să-i iei locul, așa e? Crezi că îngrijind aceste flori vei câștiga un fel de recunoaștere? Vreo gratitudine?" Marta s-a retras, speriată de intensitatea emoției din vocea lui. "Nu, domnule, nu am vrut. Fiica mea a spus că gesturile de bunătate ar putea." "Fiica ta?" Rodolf a scuipat cuvântul ca și cum ar fi fost venin. "Mereu fiica ta. Nu pierzi ocazia să-mi arunci în față că ai o fiică, nu-i așa?" Marta a simțit cum îi ard lacrimile, dar a clipit pentru a le alunga. "Nu am vrut niciodată să vă jignesc, domnule. Am vrut doar să ajut." Rodolf era atât de aproape acum încât ea putea vedea cearcănele adânci de sub ochii lui, ridurile de amărăciune din jurul gurii. "Să ajuți," a repetat el cu o ironie amară. "Vrei să ajuți? Atunci încetează. Încetează să încerci să o imiți pe soția mea. Încetează să te atingi de lucrurile ei. Încetează să-mi amintești ce am pierdut. Și pentru numele lui Dumnezeu, încetează să-ți menționezi fiica perfectă ori de câte ori ai ocazia." El s-a întors și a intrat în casă, trântind ușa cu atâta putere încât geamurile au tremurat. Marta a rămas acolo, furtunul de apă încă în mână, inima sfâșiată. Domnul Ioan a apărut din cealaltă parte a grădinii, asistase la tot. S-a apropiat încet și i-a pus mâna pe umăr. "Ți-am spus să nu o iei personal, fiică. Durerea lui este prea mare. Nu este nimic ce poți face pentru a schimba asta."
Din acea zi, Rodolf s-a înrăutățit și mai mult. Era ca și cum încercarea Martei de a fi blândă ar fi deschis o rană care era doar prost cicatrizată. A mustrat-o pentru lucruri din ce în ce mai absurde. Podeaua bucătăriei era prea strălucitoare. Perdelele din sufragerie nu erau perfect simetrice. Perna de pe canapea avea o mică cută pe care ea nu o observase. Criticile veneau una după alta, implacabile, crude. Doamna Stella și domnul Valdemar au început să intervină când puteau, încercând să o apere pe Marta, dar asta nu făcea decât să-l irite și mai mult pe Rodolf. Într-o după-amiază, în timp ce Marta curăța biblioteca, l-a auzit pe Rodolf vorbind la telefon în biroul de alături. Ușa era întredeschisă și vocea lui răsuna. "Știu că sunt greu de suportat," îi spunea el cuiva de la celălalt capăt al firului, probabil un prieten apropiat. "Știu că comportamentul meu este insuportabil, dar nu pot, înțelegi? Nu pot să mă uit la femeia aia fără să simt furie. Ea are tot ce și-a dorit Elena. Ea are o fiică frumoasă, sănătoasă, ea are un viitor. Și eu ce am? O casă goală și amintiri care mă torturează." Marta s-a îndepărtat de ușă cu inima strânsă. Acum înțelegea complet. Nu era despre ea. Nu fusese niciodată despre ea. Rodolf o ura pentru simplul fapt că i-a reprezentat tot ce el nu putea avea. Maternitatea care i-a fost refuzată soției sale. Viața care continua pentru ea în timp ce a lui se oprise, în ziua în care Elena plecase. Era nedrept, profund nedrept, dar era adevărul gol-goluț. Și nu era nimic ce Marta putea face pentru a schimba asta. Săptămânile următoare au fost o succesiune de umilințe și muncă extenuantă. Marta ajungea acasă în fiecare seară epuizată, nu doar fizic, ci și emoțional. Isabela observa, desigur. Fetița era sensibilă și inteligentă. "Mamă, ar trebui să-ți cauți alt loc de muncă," a spus ea într-o seară în timp ce luau cina. "Omul ăla îți face rău. Nu meriți să fii tratată așa." Marta a zâmbit cu tristețe și a mângâiat fața fiicei. "Nu este atât de simplu, iubirea mea. Locurile de muncă nu cresc în copaci. Și acesta ne plătește facturile, îți plătește școala. Eu rezist. Pentru noi două, eu rezist la orice." Dar apoi a venit ziua care a schimbat totul din nou. Marta a ajuns la Conac, într-o dimineață de vineri, și a găsit o agitație neobișnuită. Era un bărbat în costum în birou cu Rodolf, documente împrăștiate pe masă, planuri arhitecturale deschise. Ea nu a acordat prea multă atenție la început, concentrată pe sarcinile ei. Dar când a mers să curețe coridorul de lângă birou, nu a putut să nu audă conversația care se scurgea pe sub ușă. "Așadar, i-a decis," spunea bărbatul, care părea a fi un contabil sau un avocat. "Veți vinde Conacul și vă veți muta la penthouse-ul din Floreasca." Radu a oftat greu. "Da, i-a decis, nu mai suport să trăiesc aici. Fiecare cameră din casa asta îmi amintește de ea. Fiecare grădină, fiecare piesă de mobilier. Trebuie să o iau de la capăt într-un loc nou, modern, fără amintiri." Bărbatul a răsfoit câteva hârtii. "Și ce facem cu angajații?" Radu a răspuns fără ezitare. "O iau pe doamna Stella cu mine. Am nevoie de o bucătăreasă și ea este excelentă. Domnul Valeriu vine și el, tot am nevoie de șofer pentru întâlniri. Domnul Ioan se va pensiona. Am vorbit deja cu el, îi voi da o indemnizație bună." "Și femeia de serviciu?" a întrebat bărbatul. Marta și-a ținut respirația, mâna înghețată, ținând cârpa de curățat. Radu a făcut o pauză care a părut să dureze o eternitate. "Femeia de serviciu nu vine. Penthouse-ul este mic, modern, nu am nevoie de o femeie de serviciu cu normă întreagă. Voi angaja o femeie care să vină la zi când va fi nevoie. Ea va fi concediată imediat ce mutarea va avea loc." Marta a simțit cum lumea se învârte în jurul ei. S-a sprijinit de perete ca să nu cadă, inima bătându-i atât de tare încât părea că toți din casă o puteau auzi. Concediată. Avea să fie concediată. După luni întregi în care a suportat umilințe, a muncit mai mult decât orice alt angajat, fiind tratată ca mai puțin decât nimic, pur și simplu avea să fie aruncată. Și cel mai rău era că nu exista nici măcar vreo surpriză în asta. Era exact ce ar fi trebuit să se aștepte. Cu picioarele tremurânde, Marta s-a întors în camera de serviciu și s-a așezat pe scaunul vechi din colț. Trebuia să gândească,
Trebuia să planifice. Când urma să aibă loc mutarea? Cât timp mai avea? Și, mai important, cum avea să-i spună Isabelei că în curând vor rămâne din nou fără venituri? Cheltuielile erau deja strânse chiar și cu salariul care intra. Fără el ar fi fost imposibil. Chiria, școala, mâncarea. Cum s-ar descurca? Doamna Stella a găsit-o pe Marta acolo, stând în întuneric, cu fața în mâini. "Fata mea, ce s-a întâmplat?" a întrebat bucătăreasa, îngrijorată. Marta a povestit ce auzise. Doamna Stella s-a așezat lângă ea și i-a strâns mâna puternic. "Îmi este atât de rușine," a spus ea cu ochii plini de lacrimi. "Eu merg cu el la penthouse și tu rămâi fără nimic." "Nu este corect. Ar fi trebuit să refuz, ar fi trebuit să rămân aici cu tine." "Nu," a întrerupt Marta strângând mâna prietenei. "Nu poți face asta. Ai familia ta, nepoții tăi. Ai nevoie de slujbă la fel de mult ca mine. Nu te învinovăți. Nu este vina ta. Vina este a lui sau poate nu este vina nimănui. Este doar viața care este crudă, așa cum a fost întotdeauna." Au rămas acolo, așezate în tăcere minute lungi, două femei care munceau din greu și care știau cât de nedreaptă putea fi viața. Zilele care au urmat au fost cele mai dificile pe care Marta le înfruntase vreodată. Ea continua să lucreze, dar acum fiecare sarcină părea să aibă o greutate în plus. Fiecare cameră pe care o curăța, fiecare podea pe care o freca, știa că va fi una dintre ultimele dăți. A încercat să-și păstreze calmul în fața Isabelei, dar fetița nu era proastă. "Mamă, e ceva în neregulă?" a întrebat într-o seară. "Ești diferită." Marta a încercat să zâmbească. "Sunt doar obosită, iubita mea." Prea multă muncă. Dar Isabela nu a fost convinsă. Și-a îmbrățișat mama strâns și a șoptit: "Totul va fi bine. Tu găsești întotdeauna o soluție. Ești cea mai puternică persoană pe care o cunosc." La Conac, agitația creștea. Au început să apară evaluatori, decoratori, oameni interesați să cumpere mobila și obiectele. Radu organiza totul pentru marea mutare, care urma să aibă loc în 3 săptămâni. 3 săptămâni. Atât timp mai avea Marta pentru a găsi un alt loc de muncă, ceea ce părea imposibil. Începuse deja să caute, lua anunțuri de angajare din autobuz, suna foste colege de la fabrică, dar nimic nu apărea. Într-o după-amiază, Marta curăța etajul al doilea când l-a văzut pe Radu chemând ceilalți angajați în salonul principal. Doamna Stella, domnul Valeriu și domnul Ioan au coborât împreună, iar Marta a privit de sus, de pe scări. Radu avea un zâmbet pe buze, ceva rar, și stătea lângă mai multe obiecte din casă. "Ați lucrat cu mine și cu Elena mulți ani," a început el, cu o voce mai blândă decât cea cu care Marta era obișnuită. "Vreau să vă mulțumesc pentru dedicarea voastră. De aceea am ales câteva obiecte din casă pentru a vi le oferi cadou." Marta a văzut când Radu i-a înmânat doamnei Stella un set complet de oale extrem de scumpe și un blender importat pe care bucătăreasa îl lăuda mereu. Femeia a plâns de recunoștință. Domnul Valeriu a primit o masă de biliard care se afla în sala de jocuri și pe care șoferul o admirase întotdeauna. Bărbatul nu-i venea să creadă, a mulțumit emoționat, spunând că era visul lui să aibă una din acelea. Iar domnul Ioan, grădinarul care urma să se pensioneze, a primit un set complet de unelte profesionale de grădinărit, extrem de scumpe, pe lângă un cec de indemnizație generos. Toți au mulțumit efuziv. Radu a acceptat mulțumirile cu eleganță. Și apoi, aproape ca o reflecție ulterioară, a privit în sus și a văzut-o pe Marta pe scări. "Ah, da," a spus el cu acel ton pe care ea îl cunoștea atât de bine, tonul pe care îl folosea doar cu ea. "Tu de asemenea. Așteaptă aici." A ieșit din cameră și s-a întors câteva minute mai târziu, purtând ceva. Marta a coborât scările încet, simțind toți ochii ațintiți asupra ei. Când a ajuns aproape, a văzut ce ținea Radu. Era o păpușă de cârpă veche, foarte veche. Haina era decolorată și pătată, țesătura corpului uzată și existau semne clare de mucegai în unele părți. "Asta era în pod," a spus Radu cu indiferență. "Era a mamei mele când era copil, urma să o arunc la gunoi. Dar m-am gândit că poate fiica ta ar vrea-o. E doar o păpușă veche, dar încă poate fi bună la ceva." Ea a întins păpușa Martei ca și cum i-ar fi făcut o mare favoare. Liniștea din cameră era jenantă.
Doamna Stella și domnul Valeriu priveau în pământ, rușinați. Domnul Ioan a închis ochii ca și cum ar fi simțit o durere fizică. Marta a privit păpușa. Comparativ cu cadourile scumpe și noi pe care le primiseră ceilalți, aceea era o umilință finală, un obiect vechi și murdar care urma să fie aruncat la gunoi. Ultimul mesaj al lui, Radu, pentru ea era clar: nu valorezi nimic, meriți doar ceea ce eu aș arunca. Toate emoțiile pe care Marta le acumulase de luni de zile amenințau să explodeze. Furia, tristețea, umilința, totul a ieșit la suprafață deodată. Dar ea a înghițit totul, ca întotdeauna. Cu capul sus și demnitatea intactă, Marta a luat păpușa din mâinile lui Radu. Mulțumesc, domnule, a spus ea cu o voce fermă. Fiicei mele o să-i placă. El părea aproape dezamăgit de reacția ei, ca și cum s-ar fi așteptat la lacrimi sau revoltă. Dar Marta pur și simplu s-a întors și a urcat înapoi pe scări, ducând păpușa murdară la piept. Când a ajuns în camera de serviciu, a lăsat în sfârșit câteva lacrimi să-i curgă, dar erau lacrimi de furie, nu de tristețe. Furia pe ea însăși pentru că se supusese aceluiași lucru atâta timp, furia pe Radu pentru că era atât de crud, furia pe lume pentru că era atât de nedreaptă. În acea seară, Marta a adus păpușa acasă. Isabela își făcea temele când a ajuns ea. Bună, mamă, a salutat fetița animată. Cum a fost ziua? Marta și-a pus geanta pe masă și a scos păpușa din ea. Uite, ce ți-am adus? Era un cadou de la șeful meu. Isabela s-a apropiat curioasă și a luat păpușa. A examinat jucăria cu atenție, întorcând-o dintr-o parte în alta. E destul de veche, a observat ea. Și are mucegai aici, dar e drăguță. Se poate curăța. Ți-a plăcut cu adevărat? A întrebat Marta, surprinsă de reacția pozitivă a fiicei. Isabela a zâmbit. Bineînțeles că da. Tot ce vine de la tine îmi place. Și în plus, uneori, cele mai vechi lucruri sunt cele mai speciale. Au o poveste în ele. Pot să-i fac o baie? Marta a încuvințat, emoționată de maturitatea și bunătatea fiicei. Acea fetiță era comoara ei, rațiunea ei de a trăi. Poți, iubita mea. Isabela a dus păpușa în baie și a umplut un lighean cu apă călduță și săpun. A început să spele jucăria cu grijă, frecând ușor țesătura pentru a îndepărta murdăria acumulată de decenii. Apa a devenit maro repede. Marta o observa din ușă, gândindu-se cum să-i spună fiicei despre șomajul iminent, dar nu reușea să găsească cuvintele potrivite. Cum să-i spui unui copil că în 3 săptămâni nu vor mai avea cum să plătească facturile? În timp ce se punea păpușa a doua oară, Isabela a observat ceva ciudat. Mamă, privește aici, a strigat ea. E o cusătură desfăcută pe burta păpușii. Marta s-a apropiat și a văzut firul desfăcut. Probabil s-a rupt în timp. Burta păpușii era ușor deschisă, iar prin deschidere se vedea umplutura. Pot să o deschid să văd ce e înăuntru? A întrebat Isabela cu o curiozitate copilărească. Poți? A răspuns Marta distrată. Ai grijă să nu o rupi mai mult. Isabela a tras delicat de cusătură, deschizând mai mult burta păpușii. Se aștepta să găsească bumbac sau umplutură sintetică, ca la păpușile moderne. Dar ceea ce a văzut a făcut-o să-și încrețească fruntea de confuzie. În interiorul păpușii erau mici pachetele învelite în țesătură veche îngălbenită. Mai multe dintre ele. Mamă, sunt niște pachetele aici înăuntru, a spus ea intrigată. Marta s-a așezat în genunchi lângă fiică, acum și ea curioasă. Scoate unul să vedem ce e. Isabela a scos unul dintre pachetele cu grijă. Țesătura era atât de veche, încât aproape s-a destrămat în mâinile ei. Și când conținutul a fost dezvăluit, ambele au rămas în tăcere absolută. În interiorul țesăturii erau pietre, dar nu erau pietre obișnuite. Erau cristale translucide care străluceau chiar și sub lumina slabă a... Băi! Pietre șlefuite cu perfecțiune, de diverse mărimi. Isabela a luat una și a ridicat-o spre lumină. E un cristal frumos, a spus ea uimită. Marta a simțit inima accelerându-i. Ea mai lucrase în case bogate înainte, mai văzuse bijuterii scumpe și ceea ce ținea fiica ei în mână nu era un simplu cristal. Cu mâinile tremurânde, Marta a luat piatra și a examinat-o mai de aproape. Greutatea, duritatea, strălucirea caracteristică.
Nu putea fi. Dar cu cât o privea mai mult, cu atât era mai sigură. Isabela, a spus ea cu vocea tremurândă, deschide celelalte pachete. Încet. Fetița a ascultat, intrigată de reacția mamei. Unul câte unul, pachetelele au fost deschise și în toate erau mai multe pietre. Unele mai mari, altele mai mici, dar toate cu aceeași strălucire inconfundabilă. Marta a împrăștiat toate pietrele pe prosopul alb întins pe masa din bucătărie. Erau 23 în total. 23 de pietre care reflectau lumina într-un mod hipnotizant. A luat una dintre cele mai mari și a ținut-o împotriva becului din tavan. Nu exista nicio îndoială. Acela nu putea fi decât un singur lucru. Isabela o observa pe mamă cu ochii mari. Mamă, ce sunt pietrele astea? Sunt speciale? Marta s-a așezat încet pe scaun, încercând să proceseze ce se întâmpla. Cred, a șoptit ea, cred că sunt diamante. Isabela a chicotit un râset nervos. Diamante? Adică diamante adevărate? Ca în filme? Asta nu poate fi real, mamă. Trebuie să fie doar sticle frumoase sau cristale ieftine. Marta a clătinat încet din cap. Am lucrat în case foarte bogate, fiica mea. Am văzut bijuterii de aproape, am curățat seifuri și sertare cu pietre prețioase. Știu să le recunosc. Aceste pietre sunt diamante. Diamante vechi, după șlefuire. Trebuie să fi fost ascunse în păpușa asta de 10 de ani. Liniștea care a urmat a fost apăsătoare. Mamă și fiică s-au privit, aceeași întrebare neformulată plutind în aer între ele. Ce aveau să facă cu asta? Marta a luat păpușa goală și a examinat-o din nou. Cusătura care păstra secretul fusese făcută cu mult timp în urmă, probabil de însăși mama lui Radu sau poate chiar de bunica lui. Cineva ascunsese acele diamante acolo dintr-un motiv. Frica de furt, o moștenire secretă, o comoară de familie uitată? Trebuie să le înapoiem, a spus Isabela deodată cu o voce mică, dar fermă. Erau ale lor, familia șefului tău. Nu este corect să le păstrăm. Marta a privit-o pe fiica ei și a simțit inima strângându-i se. Fetița ei avea doar 12 ani, dar avea deja mai multă integritate morală decât mulți adulți. Așa o crescuse pe Isabela, cu valori solide, cu onestitate. Dar acum, privind acele pietre care le-ar fi putut schimba viețile complet, Marta se simțea împărțită. El mi-a dat păpușa, a spus ea, mai mult pentru ea însăși decât pentru Isabela. A spus că o va arunca la gunoi. A spus că era doar o păpușă veche care nu servea la nimic. Mi-a dat-o ca pe un gunoi, ca o ultimă insultă. Păpușa este a mea acum. Legal este a mea. Dar Isabela nu părea convinsă. Da, dar el nu știa ce era înăuntru. Dacă ar fi știut, nu ar fi dat-o niciodată. Mamă, asta nu e a noastră. Trebuie să facem ce e corect. Să facem ce e corect, a repetat Marta, și pentru prima dată în luni de zile a simțit o furie adevărată urcându-i în gât. Ce e corect, Isabela? Ca atunci când am făcut ce e corect și am continuat să lucrez în timp ce tu aveai febră mare. Ca atunci când am făcut ce e corect și am suportat să fiu umilită în fiecare zi, luni întregi. Ca atunci când am făcut ce e corect și am acceptat fiecare insultă, fiecare dispreț, pentru că trebuia să mâncăm. Lucrul corect nu a funcționat niciodată pentru noi. Isabela s-a retras, speriată de intensitatea mamei. Marta a regretat imediat. Îmi pare rău, a spus ea, trecându-și mâinile peste față. Îmi pare rău, iubita mea. Nu trebuia să strig. E că sunt atât de obosită. Atât de obosită să fim mereu cele care suferă, cele care pierd, cele care fac sacrificii. Și acum apare asta, această șansă unică de a ne schimba viețile. Și tu vrei să o înapoiezi unui om care m-a tratat mai rău decât gunoiul? Au rămas acolo mamă și fiică, privindu-se una pe alta și pietrele de pe masă. În cele din urmă, Marta a oftat. Vom face așa, a propus ea. Vom dormi gândindu-ne la asta. Mâine decidem. Cu capul mai limpede. Isabela a fost de acord în tăcere. Marta a păstrat diamantele cu grijă într-o cutie veche de pantofi și le-a ascuns în fundul dulapului, în spatele hainelor de iarnă. În acea noapte, niciuna dintre ele nu a reușit să doarmă bine. Marta a stat trează până târziu, mintea învârtindu-se în cercuri.
S-a gândit la toate dățile când Radu o umilise. Și-a amintit de ziua în care Isabela fusese bolnavă și el o forțase să lucreze. S-a gândit la facturile restante, la chiria care urma să expire în 2 săptămâni, la școala pe care Isabela o iubea atât de mult și pe care poate ar fi trebuit să o părăsească. S-a gândit la demnitatea pe care o pierduse, la bucățile din ea însăși pe care le lăsase în acel conac. Și s-a gândit și la Elena, soția decedată pe care nu o cunoscuse niciodată, dar ale cărei trandafiri albi îi îngrijise cu atâta drag. În camera alăturată, Isabela era și ea trează. Fetița se gândea la toate poveștile pe care le spunea profesoara despre onestitate și caracter. Se gândea la basmele în care eroii făceau întotdeauna ce era corect, chiar și atunci când era dificil. Dar se gândea și la mama care se întorcea acasă, epuizată în fiecare seară, la zilele în care cina era doar orez cu ou pentru că banii se terminaseră, la hainele vechi pe care le purta în timp ce colegele de școală aveau adidași noi și ghiozdane frumoase. Când a răsărit soarele, Marta își luase deja decizia. A intrat în camera Isabelei și s-a așezat pe marginea patului. Fetița și-a deschis ochii, încă somnoroși. M-am gândit mult, a început Marta, ținând mâna fiicei. Și am decis că vom păstra diamantele. Isabela urma să protesteze, dar Marta a întrerupt-o cu blândețe. Lasă-mă să-ți explic motivul meu, bine? El mi-a dat acea păpușă știind exact ce făcea, a continuat Marta. Mi-a dat-o ca o insultă finală, ca și cum ar fi spus, tu valorezi mai puțin decât gunoiul. În timp ce ceilalți angajați loiali au primit cadouri scumpe și noi, eu am primit ceva ce el urma să arunce. Nu avea nici cea mai mică idee ce era înăuntru, este adevărat, dar nici nu s-a obosit să verifice, nu s-a obosit să-mi dea ceva de valoare. Pentru el, eu am fost întotdeauna de aruncat. Și știi ceva? El nu merită această șansă. El nu merită să găsească aceste diamante. Dar Isabela părea încă împărțită. Fetița avea un simț al justiției atât de pur, atât de cristalin. Mamă, și dacă am folosit o parte din bani, dar le-am înapoia o parte? Ar fi o soluție de mijloc. Marta a clătinat din cap. Dacă înapoiem orice diamant, vor vrea să știe de unde a venit și atunci va trebui să le înapoiem pe toate. Și vom reveni exact la ceea ce eram. 2 femei luptând pentru supraviețuire, în timp ce bărbați bogați ne decid soarta. Isabela, știu că te-am învățat să fii onestă și aceasta este calitatea pe care o iubesc cel mai mult la tine. Dar uneori, viața ne pune în situații în care nu există un răspuns clar. Și de data aceasta, eu ne aleg pe noi, aleg supraviețuirea noastră, aleg fericirea noastră. Isabela a rămas în tăcere un moment lung, apoi cu lacrimi în ochi a încuviințat. Bine, mamă, am încredere în tine. Dacă tu crezi că este corect, atunci să le păstrăm. Marta și-a îmbrățișat fiica strâns, plângând și ea, și a promis că nu va regreta niciodată această decizie, că va folosi acei bani pentru a face bine, pentru a construi o viață demnă pentru amândouă. În zilele următoare, Marta a continuat să meargă la muncă la conac, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Era ireal să păstreze acel secret, în timp ce Radu continua să dea ordine și critici. Ea îl observa cu alți ochi, acum, nu cu frică sau resentiment, ci cu un fel de libertate interioară. Știa că acea suferință avea o dată de încheiere și, mai mult decât atât, știa că dreptatea, într-un mod strâmb și neașteptat, fusese făcută. Doamna Stella a observat schimbarea. Ești diferită, a comentat într-o după-amiază în timp ce beau cafea în bucătărie. Mai ușoară, ca și cum o greutate ți-ar fi căzut de pe umeri. Marta a zâmbit misterios. Cred că în sfârșit am acceptat că totul se va termina curând. Și uneori a accepta sfârșitul este eliberator. Bucătăreasa a fost de acord, dar părea încă îngrijorată. Ai deja planuri pentru după aceea? Ai găsit alt loc de muncă? Marta a luat o înghițitură de cafea. Încă nu, dar am încredere că va merge bine. Întotdeauna merge. Radu, la rândul său, părea din ce în ce mai nerăbdător pentru mutare. Vorbea constant despre noul penthouse, despre cât de bine ar fi să o ia de la capăt într-un mediu modern și fără amintiri dureroase. Într-o dimineață, Marta l-a găsit în bibliotecă, privind fotografii vechi. Erau fotografii cu el și Elena,
zâmbitori în călătorii și momente fericite. Fața lui era contorsionată de durere. Pentru prima dată, Marta a simțit ceva asemănător cu mila. Dar era o milă distantă, fără urgența de a vrea să ajute sau să consoleze. El își făcuse alegerile. Alesese să-și descarce durerea pe ea în loc să caute vindecare. Și acum avea să culeagă consecințele acestei alegeri. Ultima săptămână de muncă a sosit repede. Conacul era golit încetul cu încetul. Camioane veneau să ia mobilă, cutii erau împachetate, casa, care odată fusese plină de viață, acum părea un schelet gol. Marta își făcea sarcinile cu eficiență, dar fără zelul de dinainte. Nu mai conta dacă podeaua era perfect strălucitoare sau dacă prosoapele erau împăturite la unghiul exact. Nimic nu mai conta. În penultima zi, Radu a chemat-o la birou. Marta, a spus el, fără să o privească direct, ultima ta zi va fi mâine. Pregătește-te să primești drepturile salariale la încetarea contractului. Am pregătit și o scrisoare de recomandare. El i-a întins un plic. Sper să-ți găsești un alt loc de muncă în curând. Marta a luat plicul cu ambele mâini. Mulțumesc, domnule, a spus ea cu o voce neutră. A fost un moment ciudat de tăcere. Radu părea să vrea să spună ceva mai mult, dar cuvintele nu au venit. În cele din urmă el doar a încuviințat din cap, concediind-o. În acea seară, Marta deschise plicul acasă. Scrisoarea de recomandare era rece, formală, tehnică. Descria funcțiile sale fără laude efuzive, fără nicio căldură umană. Era exact genul de scrisoare pe care s-ar fi așteptat să o primească de la el. Era și un cec cu indemnizația sa de concediere. Suma era corectă, calculată rece până la ultimul bănuț. Nici mai mult, nici mai puțin. Marta puse cecul și scrisoarea într-un dosar. Mâine avea să fie ultima ei zi și apoi urma să înceapă o viață complet nouă. Ultima zi de muncă s-a luminat înnorată. Marta s-a trezit cu o senzație ciudată în piept, un amestec de ușurare și melancolie. Nu era tristețe pentru pierderea slujbei, ci un fel de încheiere a unui ciclu. S-a pregătit pentru ultima dată, a îmbrăcat uniforma pe care o spălase și o călcase cu grijă și și-a luat rămas bun de la Isabela cu un sărut pe frunte. Azi e ultima zi, fiica mea, spuse ea. Mâine începe noua noastră viață. Călătoria cu autobuzul păru mai scurtă decât de obicei. Când Marta ajunse la Conac, o găsi pe doamna Estela în bucătărie, cu ochii roșii de plâns. Cele două femei se îmbrățișară îndelung, fără a avea nevoie de cuvinte. O să-mi lipsești, spuse doamna Estela cu vocea sugrumată. Ești o femeie puternică, Marta, mai puternică decât mine. Știu că o să te descurci, o să găsești ceva mai bun. Marta zâmbi și strânse mâinile prietenei sale. Mulțumesc pentru tot, doamna Estela, pentru companie, pentru sprijin. Ai fost singurul lucru bun din acest loc. Domnul Valdemar și domnul Ioan veniseră și ei să-și ia rămas bun. Șoferul îi dădu o îmbrățișare paternă și îi spuse că, dacă avea nevoie de ceva, trebuia doar să-l sune. Domnul Ioan, mereu, înțelept și tăcut, îi strânse mâinile Martei între ale sale. Viața are un fel de a aranja lucrurile, fică, spuse el, privind-o adânc în ochi. Nu întotdeauna așa cum ne așteptăm, dar le aranjează. Ai să vezi. Marta simți un fior pe șira spinării, de parcă bătrânul grădinar știa ceva ce ea nu știa. Marta petrecu dimineața făcând o ultimă curățenie generală a casei, nu pentru că Rodolf o merita, ci pentru că era o chestiune de mândrie personală. Își făcuse întotdeauna munca bine și nu avea să schimbe asta în ultima zi. Mătură șterse pe jos, organiză. Casa era, practic, goală acum, ecoul pașilor reverberând prin camerele lipsite de mobilă și viață. Era trist să vezi acel conac atât de mare, redus, la pereți goi și podele pustii. La mijlocul după amiezii, Rodolfo o chemă pentru ultima dată. Se afla în ceea ce mai rămăsese din bibliotecă, câteva cutii în jur, un pahar de whisky în mână, deși era doar 3 după amiază. Părea mai mic, cumva, mai puțin impunător. Marta, începu el, și pentru prima dată în luni vocea lui nu purta furie sau dispreț, doar oboseală. Știu că nu am fost ușor cu tine. Marta rămase în tăcere, așteptând. Rodolfo luă o gură lungă din whisky. Când Elena a plecat, ceva s-a rupt în mine.
Știu asta și știu că m-am răzbunat pe tine într-un mod nedrept. Marta simte o înțepătură de surpriză. Era oare o scuză? Dar Rodolfo continuă. Nu-mi cer scuze, clarifică el, de parcă i-ar fi citit gândurile. Doar recunosc, e diferit. Tu mi-aminteam de tot ce am pierdut, de tot ce Elena voia și nu a putut avea niciodată. Să te văd pe tine cu fiica ta, viața ta, era ca sare pe o rană deschisă. Știu că nu a fost vina ta. Dar chiar și știind asta, nu am putut să mă controlez. Marta cântări cuvintele lui cu grijă. Domnule Rodolfo, spuse ea în cele din urmă, înțeleg că ați suferit mult. Să pierzi pe cineva iubit este o durere pe care nu o doresc nimănui. Dar durerea nu justifică cruzimea. Ați ales să mă faceți să sufăr pentru că sufereați și această alegere are un preț. Prețul este să trăiți cu ceea ce ați făcut. Rodolfo o privi atunci, o privi cu adevărat, poate pentru prima dată. Era recunoaștere în acea privire și ceva ce ar fi putut fi remușcare, dar era prea târziu pentru ca asta să mai conteze. Ești mai puternică decât îmi imaginam, spuse el încet. Sper să găsești un loc unde să fii prețuită. Marta în cuviință. Și eu sper. Și fără a mai spune nimic, ieși din bibliotecă pentru ultima dată. Își termină sarcinile în tăcere, își strânse lucrurile personale din camera de serviciu și se îndreptă spre ușa de la intrare. Doamna Estela o însoți până la poartă, lacrimi curgându-i pe față. Ai grijă de tine, fiica mea, spuse bucătăreasa. Și sună-mă, te rog, vreau să știu ce mai faci. Marta promise că o va suna și trecu poarta conacului pentru ultima dată. Nu se uită înapoi. Lua autobuzul spre casă cu capul plin de planuri. Păstrase diamantele cu grijă, așteptând momentul potrivit. Și acel moment sosise. A doua zi avea să facă ceea ce trebuia să facă. Avea să ducă pietrele pentru a fi evaluate. Și atunci, în sfârșit, avea să știe dacă aceea era într-adevăr salvarea care părea să fie. A doua zi dimineață, Marta se trezi de vreme, chiar dacă nu avea la ce muncă să meargă. Nervozitatea nu o lăsase să doarmă. Cercetase la biblioteca publică unde să evalueze pietre prețioase și găsise adresa unei bijuterii renumite din centrul Bucureștiului, specializată în antichități și pietre rare. Își îmbrăcă cea mai bună haină, singura care nu era uniformă de lucru, o rochie albastru închis simplă, dar elegantă, pe care o cumpărase cu ani în urmă pentru un interviu de angajare. Separă doar 5 dintre diamante, cele mai mici, și le puse într-un săculeț de catifea pe care îl primise cadou de la un magazin cu ani în urmă. Pe celelalte le ascunse în fundul dulapului. Isabela era neliniștită. Și dacă e periculos, mamă? Și dacă încearcă să te fure? Marta o sărută pe frunte pe fiica. Mă duc într-un loc serios, respectabil. Și iau doar câteva, celelalte rămân aici, în siguranță. Nu te îngrijora. Dacă totul merge bine, viața noastră se va schimba astăzi. Fetița o îmbrățișă pe mama ei cu putere. Te iubesc, mamă. Ești cea mai curajoasă persoană pe care o cunosc. Marta ieși din casă cu inima accelerată și speranța reînnoită. Bijuteria se afla pe o stradă elegantă din centru, printre alte magazine sofisticate. Marta respira adânc înainte de a intra. Interiorul era luxos, cu vitrine de sticlă expunând bijuterii uimitoare. O femeie de vârstă mijlocie, elegant îmbrăcată, o primi cu un zâmbet profesional. Vă pot ajuta? Marta își îndreptă umerii, încercând să nu pară atât de nervoasă pe cât se simțea. Aș dori să evaluez câteva pietre pe care le am. Femeia o privi pe Marta de sus în jos, evaluându-i clar hainele simple și aspectul modest. Ce fel de pietre? Întrebă femeia cu un ton care se apropia de condescendență. Marta deschise săculețul de catifea și așeză cele 5 diamante pe o țesătură catifelată de pe teșghia. Schimbarea expresiei femeii fu instantanee. Luă o lupă de bijutier și examină pietrele cu o atenție crescândă. De unde le-ați obținut, doamnă?" întrebă ea acum cu un ton complet diferit, de respect și curiozitate. Erau din familie, răspunse Marta, păstrând povestea simplă. Au fost păstrate 10 de ani și trebuie să le vând. Femeia examină fiecare piatră minuțios, făcând notițe, măsurând, cântărind. În cele din urmă o privi pe Marta cu o expresie serioasă. Știți ce aveți aici?
Acestea sunt pietre autentice, diamante naturale de înaltă calitate. După tăietură, aș spune că sunt de la începutul secolului al XX-lea, posibil de origine europeană. Sunt rare, foarte rare, și valorează o avere. Marta, simți cum îi se înmoaie picioarele. O avere? Cât anume? Femeia făcu câteva calcule pe un calculator. Doar aceste 5 pietre pe care le-ați adus valorează aproximativ 200.000 de lei. Dacă aveți mai multe, așa cum ați menționat, vorbim de mult mai mulți bani. Marta a trebuit să se sprijine de teșghea ca să nu cadă. 200.000 de lei. Pentru doar 5 pietre. Ea avea încă 18 ascunse acasă. Matematica era simplă, dar imposibil de procesat. Asta însemna aproape 1.000.000 de lei. Poate mai mult. În toată viața ei nu văzuse nici măcar o zecime din acești bani. Aș dori să le vând pe aceste 5 astăzi, dacă este posibil, spuse Marta când își recăpătă vocea. Femeia în cuvință. Pot face o ofertă de 180.000 de lei cash chiar astăzi. Este puțin sub valoarea de piață, dar este ceea ce pot oferi pentru o achiziție imediată. Marta nici nu a trebuit să se gândească. Accept. Următoarele ore au fost o pată de acte, contracte și transferuri bancare. Bijutiera a fost extrem de profesionistă, tratând-o pe Marta cu respect și discreție. Când totul a fost finalizat și banii depuși în contul ei, Marta a ieșit din bijuterie în stare de șoc. Ea a mers pe străzile centrului ca un zombie, încercând să proceseze ceea ce tocmai se întâmplase. Avea 180.000 de lei în contul bancar. 180.000 de lei. Și mai avea 18 diamante acasă. Intră într-o cafenea și comandă un cappuccino, ceva ce nu-și permitea niciodată, fiind prea scump. Se așeză la o măsuță din colț și pur și simplu stă tu acolo, privind pe fereastră, lăsând realitatea să se așeze încet. Se gândi la toate nopțile în care dormise îngrijorată din cauza facturilor, la toate dățile când trebuise să aleagă între a cumpăra mâncare sau a plăti lumina, la toate umilințele pe care le înghițise pentru că nu avea de ales. Și acum, dintr-o dată, totul se schimbase. Nu mai era săracă, nu mai era vulnerabilă, era liberă. Pentru prima dată în viața ei de adult, era complet liberă. Lacrimile îi veniră fără avertisment, curgând silențios pe față în timp ce bea cafeaua scumpă și savura gustul libertății. Când ajunse acasă, Isabela își făcea temele la masa din sufragerie. Fetița o privi pe mama ei și știu imediat că se întâmplase ceva. A mers bine, întrebă ea cu vocea tremurândă. Marta în cuvință, încă fără să poată vorbi. Isabela sări de pe scaun și alergă să-și îmbrățișeze mama. Cele două plânseră împreună, îmbrățișate în mijlocul sufrageriei mici a apartamentului închiriat, știind că acel moment marca sfârșitul unei ere de suferință și începutul a ceva complet nou. În acea seară, Marta se așeză cu Isabela și făcură planuri. În primul rând, aveau să plece din acest apartament închiriat și să-și cumpere o casă proprie, nimic prea mare sau ostentativ, dar confortabilă și a lor. În al doilea rând, Isabela avea să continue la aceeași școală, dar acum fără presiunea burselor sau a favorurilor. În al treilea rând, Marta avea să-și deschidă propria afacere, ceva la care visase mereu, dar nu avusese niciodată capital pentru a investi. Și în al patrulea rând, aveau să pună deoparte o bună parte din bani pentru urgențe și pentru viitorul Isabelei la facultate. Săptămânile următoare au fost un vârtej de schimbări. Marta găsi o casă adorabilă într-un cartier de clasă medie, cu 3 dormitoare, o grădină mică și multă lumină naturală. Cumpără mobilă nouă, nu luxoasă, dar de calitate, și decoră fiecare cameră cu drag. O înscrise pe Isabela la lecții de muzică, ceva ce fetița își dorise mereu. Și începu să-și structureze afacerea de consultanță în organizare și curățenie profesională, folosindu-și toată experiența de ani de zile lucrând în case bogate. 3 luni trecuseră de când Marta părăsise conacul. 3 luni care păreau 3 ani, atât de multe lucruri se schimbaseră. Casa nouă devenise un cămin adevărat, cu Isabela împodobind fiecare colț cu desene și fotografii. Fetița înflorea, mai încrezătoare, mai fericită. Lecțiile de pian mergeau bine și vorbea animat despre dorința de a învăța și chitara.
Marta zâmbea văzându-și fiica, realizând mici visuri care înainte păreau imposibile. Afacerea de consultanță creștea încet, dar constant. Marta avea o abordare unică. Nu doar organiza case, ci îi învăța pe oameni să mențină organizarea, crea sisteme personalizate, transforma spații haotice în medii funcționale. Clientele ei o adorau, iar recomandările începeau să apară. Angajase 2 ajutoare, femei care se aflau în situații similare cu a ei, și le plătea salarii corecte, le trata cu respect, le oferea demnitate. Într-o sâmbătă după amiază, Marta era la piață cumpărând ingrediente pentru cină când auzi o voce familiară. Marta? Marta, tu ești?" Se întoarse și o văzu pe doamna Estela venind spre ea cu ochii măriți de surpriză. Cele 2 femei se îmbrățișară emoționate chiar acolo, pe culoarul de produse de curățenie. Doamne, Doamne!" exclamă doamna Estela, ținând-o de umeri și examinând-o de sus în jos, ești diferită, mai frumoasă, mai ușoară." Marta zâmbi. Sunt bine, doamna Estela. Foarte bine, de fapt. Și dumneavoastră? Cum e să lucrați în noul penthouse?" Expresia doamnei Estela deveni mai serioasă. Ah, fiica mea, e totul foarte frumos și modern, dar... Ezită ea, de parcă nu știa dacă ar trebui să continue. Domnul Rodolfo nu este fericit. El a crezut că, schimbând locul, va uita totul, dar cred că doar s-a înrăutățit. Se plimbă prin penthouse ca un suflet rătăcitor, plângându-se că este prea mic, că lipsește grădina, că nu se simte acasă. Marta simte o înțepătură de ceva ce nu era exact satisfacție, dar poate dreptate. Și cum vă tratează pe dumneavoastră și pe domnul Valdemar?" Doamna Estela oftă. Mai bine, mulțumesc lui Dumnezeu. Cred că a realizat că îndepărtarea oamenilor îi agravează singurătatea. Dar a întrebat de tine de câteva ori, știi? A vrut să știe dacă am vești. Cred că îi pare rău pentru cum te-a tratat. Prea târziu, dar cred că îi pare rău. Ele au mai vorbit câteva minute, Marta povestind despre casa nouă și afacere, doamna Estela uimită de transformarea prietenei sale. Cum ai reușit toate astea atât de repede?" întrebă ea cu o curiozitate sinceră. Marta pregătise această replică. O mătușă îndepărtată pe care nici nu o cunoșteam prea bine a decedat și mi-a lăsat o moștenire. A fost o surpriză totală, dar mi-a schimbat viața. Doamna Estela strânse mâinile Martei cu afecțiune. Meriți, fiica mea. După tot ce ai îndurat, meriți toată fericirea din lume. Când și-au luat rămas bun, cu promisiuni de a se vizita în curând, Marta și-a continuat cumpărăturile cu un sentiment ciudat. Gândul la Rodolfo, nefericit în noul penthouse, nu-i aducea bucurie, dar îi aducea o senzație că universul avea propriile sale metode de a echilibra lucrurile. El avusese șansa de a fi mai bun, de a-și vindeca durerea fără a provoca durerea altora, și alesese calea amărăciunii. Acum trăia cu consecințele. În săptămâna următoare s-a întâmplat ceva ce a făcut-o pe Marta să realizeze cât de mult se schimbase cu adevărat. Se afla din nou la supermarket, de data aceasta într-unul diferit, mai aproape de noua ei casă, când a fost martoră la o scenă care a făcut-o să înghețe. Un bărbat în costum scump striga la o angajată de la curățenie, o femeie de vârstă mijlocie care stătea în genunchi, curățând un lichid vărsat. Ești incompetentă, vocifera bărbatul, atrăgând privirile altor clienți. Uite mizeria pe care ai lăsat-o aici. E dezgustător. Ar trebui să fii concediată. Femeia încerca să se explice, spunând că vărsarea tocmai avusese loc și că ea curăța cât de repede posibil, dar bărbatul nu voia să asculte. Continua cu insultele, umilind angajata public. Marta simți ceva fierbinte în interiorul ei. Era ca și cum s-ar fi privit pe sine acum câteva luni și de data aceasta avea puterea să facă ceva. Se apropie de bărbat și se așeză între el și angajată. Scuzați-mă, spuse ea cu o voce fermă și calmă. Bărbatul o privi cu iritare. Ce? Nu e treaba dumneavoastră. Marta nu se retrase. Ba da, este treaba mea. Această femeie își face treaba cât se poate de bine. Dumneavoastră sunteți crud și lipsit de respect fără motiv. Bărbatul se înroși de furie. Cine te crezi tu să vorbești așa cu mine? Marta îl privi fără teamă. Sunt cineva care a fost în locul ei, cineva care știe ce înseamnă să fii tratat ca mai puțin decât nimic de oameni care se cred superiori.
Și sunt aici să spun că asta nu este acceptabil. Această femeie merită respect. Toți merităm. O mică mulțime se formase în jur. Unii clienți începură să murmure în semn de acord. Bărbatul, realizând că pierdea, mormăi ceva despre lipsă de profesionalism și ieși furios din supermarket. Marta îngenunche lângă angajată, care plângea încet. Totul e bine, spuse ea cu blândețe, ajutând femeia să se ridice. Nu ai făcut nimic greșit. El a greșit. Angajata o privi pe Marta cu recunoștință în ochi. Mulțumesc, șopti ea. Nimeni nu a făcut asta pentru mine înainte. Marta zâmbi și strânse mâna femeii. Acum cineva a făcut. Și sper că într-o zi, când vei avea ocazia, să faci la fel pentru altcineva. Acel moment a fost un punct de cotitură pentru Marta. A realizat că bogăția diamantelor nu-i schimbase doar situația financiară. Îi dăduse o voce. Îi dăduse puterea de a se apăra nu doar pe sine, ci și pe alții. Și a decis să folosească această putere pentru bine. A început să ofere gratuit serviciile sale de consultanță femeilor aflate în situații vulnerabile, ajutându-le să-și organizeze viețile și să găsească căi spre independență. A făcut donații instituțiilor care sprijineau mamele singure. A angajat mai multe angajate pentru afacerea sa, prioritizând mereu femeile care o luau de la capăt. Izabela observa totul cu mândrie. Mamă, faci atâtea lucruri bune, spuse ea într-o seară în timp ce cinau. Crezi că acele diamante au fost un dar al destinului, ca să poți ajuta oamenii? Marta se gândi la întrebare pentru un moment lung. Știi, fiica mea, cred că nu contează de unde a venit sau de ce a venit. Ceea ce contează este ce facem cu ceea ce primim. Și eu am ales să fac bine. Am ales să construiesc ceva pozitiv pe baza a ceva ce s-a născut din durere. Lunile s-au transformat într-un an. Afacerea Martei prospera, avea acum o echipă de 8 angajate și se gândea să se extindă. Isabela era în primul an de liceu, obținând note excelente și susținând recitaluri de pian la școală. Casa devenise un punct de întâlnire pentru prieteni și vecini, mereu plină de râsete și viață. Marta vânduse și alte diamante pe parcursul anului, dar încă păstra mai mult de jumătate, investite în siguranță pentru viitorul Isabelei. Într-o duminică însorită după amiază, în timp ce Marta uda florile din mica grădină, a casei sale, Isabela ieși pe verandă cu telefonul mobil în mână. Mamă, nu ai să crezi ce am văzut tocmai acum pe rețelele sociale. Marta lăsă furtunul și se apropie. Fetița arătă ecranul telefonului. Era o știre despre Rodolfo Cavalcanti, dona penthouse-ul unei instituții de caritate, și se muta într-un oraș mic din provincie. Articolul spunea că omul de afaceri trecuse printr-o transformare personală și decisese să-și simplifice viața, dedicându-se cauzelor sociale. Marta citi știrea de 2 ori, simțind un amestec complex de emoții. Poate că, în sfârșit, a găsit o cale de a-și vindeca durerea, spuse ea gânditoare. Uneori, oamenii trebuie să piardă totul pentru a găsi ceea ce contează cu adevărat. Isabela o privi pe mama ei cu admirație. Nu ești supărată pe el, după toate astea? Marta clătină din cap. Nu, fiica mea. Furia este o povară pe care nu mai vreau să o port. El și-a făcut alegerile, eu mi le-am făcut pe ale mele. Și la final, amândoi căutăm pacea în felul nostru. În acea seară, după ce Isabela a adormit, Marta se așeză pe veranda casei sale și privi cerul înstelat. Se gândi la tot ce se întâmplase în ultimul an și jumătate. Umilințele, păpușa veche, diamantele ascunse, decizia care schimbase totul. Se gândi la Elena, femeia pe care nu o cunoscuse niciodată, dar care, fără să vrea, îi dăduse un dar prețios. Se gândi la Rodolfo și la călătoria lui de durere și eventuală răscumpărare. Și se gândi la ea însăși, la cum se transformase dintr-o femeie frântă și disperată într-una puternică, independentă și capabilă să facă o diferență în viața altora. Oare făcuse lucrul corect păstrând diamantele? Întrebarea încă o vizita uneori, în orele liniștite ale nopții, dar apoi se gândea la Isabela studiind la pian, zâmbind, fără griji. Se gândea la femeile pe care le ajutase, la angajatele pe care le angaja cu demnitate, la diferența pe care o făcea. Și știa că, corectă sau greșită conform moralei convenționale,
Decizia ei generase mai mult bine decât rău. Transformase ceva ce ar fi fost uitat într-un pod prăfuit în speranță, în oportunitate, în viață. Câteva luni mai târziu, Marta a primit un plic prin poștă. Nu avea expeditor, dar hârtia era de o calitate scumpă. Înăuntru era o scrisoare scrisă de mână. A recunoscut scrisul imediat, era de la Rodolfo. Scrisoarea era scurtă. Marta, sper ca această scrisoare să te găsească bine. Mă mut și fac schimbări în viața mea. Am petrecut mult timp reflectând asupra comportamentului meu și a oamenilor pe care i-am rănit. Tu ai fost printre ei. Nu mă aștept la iertare, dar am vrut să știi că regret profund modul în care te-am tratat. Nu meritai nimic din toate astea. Îți doresc ție și fiicei tale toată fericirea din lume. Cu respect, Rodolfo. Marta a împăturit scrisoarea cu grijă și a păstrat-o într-un sertar. Era o încheiere a unui ciclu de care nu știa că avea nevoie. Nu schimba trecutul, dar oferea un fel de pace. Rodolfo își regăsise umanitatea, chiar dacă târziu, iar ea, Marta, își găsise forța și vocea. În cele din urmă, ambii învățaseră lecții valoroase, fiecare în felul său. Viața Martei a continuat să înflorească. Afacerea ei s-a extins în alte orașe, a scris o carte despre organizare și noi începuturi care a devenit un mic succes, iar Isabela a crescut devenind o tânără încrezătoare și plină de compasiune. Nu a uitat niciodată de unde au venit, de dificultățile prin care trecuseră. Și asta le menținea umile, recunoscătoare și mereu dispuse să ajute pe cine avea nevoie. Într-o dimineață, la 5 ani după ce totul începuse, Marta pregătea cafeaua când Isabela, acum în vârstă de 17 ani, a coborât scările pentru micul dejun. "Mamă," a spus ea în timp ce își turna suc, "mă gândeam. Tu m-ai învățat mereu să fac lucrul corect, chiar și atunci când e greu. Și mă gândeam la toată povestea noastră. Acea păpușă, diamantele, totul. Tu încă mai crezi că am făcut bine?" Marta a încetat să amestece cafeaua și s-a uitat la fiica ei. Era o întrebare pe care o așteptase de ani de zile. "Știi, Isabela, am învățat că viața nu este alb-negru. Uneori nu există un răspuns clar corect. Ceea ce știu este că am folosit acel cadou neașteptat pentru a construi o viață demnă pentru noi și pentru a ajuta alte persoane. Am transformat durerea în speranță. Și dacă ar trebui să fac totul din nou, aș face aceleași alegeri. Nu din lăcomie sau răzbunare, ci pentru supraviețuire și pentru șansa de a face o diferență în lume." Isabela a încuviințat gânditoare. "Cred că ai făcut bine, mamă. Nu doar pentru noi, ci pentru toți oamenii pe care i-ai ajutat. Acele diamante fuseseră ascunse de decenii, nefăcând bine nimănui. Acum ele au schimbat vieți. Asta trebuie să însemne ceva." Marta și-a îmbrățișat fiica cu lacrimi în ochi. "Ai crescut atât de înțeleaptă, fetița mea, atât de puternică și înțeleaptă. Sunt foarte mândră de tine." Și astfel, povestea menajerei, a patronului amărât și a păpușii pline de secrete, a ajuns la sfârșitul său fericit. Nu a fost o justiție convențională, ci a fost o justiție a universului. Rodolfo a învățat că bogăția fără compasiune este goală. Marta a învățat că demnitatea nu poate fi luată, doar împrumutată temporar. Iar Isabela a învățat că viața este complexă, că nu întotdeauna răspunsurile sunt simple, dar că bunătatea și compasiunea ar trebui să ne ghideze întotdeauna alegerile. În cele din urmă, adevărata bogăție nu se afla în diamante, ci în libertate, în pacea sufletească și în capacitatea de a face o diferență în viața altora. Și asta nimeni nu le-ar fi putut lua vreodată. Sfârșitul poveștii, dragi ascultători, sperăm că povestea Martei și a Isabelei v-a atins inimile și v-a inspirat să reflectați asupra demnității, justiției și noilor începuturi. Așa cum Marta a transformat un cadou neașteptat într-o viață nouă, toți avem puterea de a ne transforma circumstanțele în oportunități de a crește și de a-i ajuta pe ceilalți. Dacă această poveste a rezonat cu voi, nu uitați să vă abonați la canalul nostru pentru a primi mai multe narațiuni emoționante care explorează complexitatea vieții umane. Faceți click pe butonul de like dacă v-a emoționat călătoria Martei și spuneți-ne în comentarii care a fost partea din poveste care v-a impresionat cel mai mult.
Opinia voastră este foarte importantă pentru noi. În fiecare zi aducem povești unice care vorbesc despre depășire, justiție și forța spiritului uman. Nu ratați următoarele noastre materiale, până la următoarea poveste, și amintiți-vă, adevărata bogăție este în libertatea de a fi cine ești și în curajul de a face bine în lume. Ne vedem în comentarii.